Salutare! Astăzi vreau să vă prezint dopurile de silicon care pot fi montate pe bidoanele de 19 litri sau de 11 litri. Care este avantajul? Avantajul este că sunt din silicon, pot fi reutilizate de fiecare dată. Este un silicon special, un silicon alimentar. După cum vedeți, are un orificiu special făcut pentru a putea fi folosite cu dozatoarele de apă. Acel căpăcel mic poate fi atașat sau detașat de capacul principal. Este un silicon moale, după cum vedeți. Se închide foarte bine pe bidon. Nu aveți decât să le cumpărați de pe site direct. Cum puteți face asta? Intrați direct pe www.19l.ro, adăugați toate datele de livrare. Noi le livrăm în 24 de ore maxim de la comanda ta. Ce ai de făcut? Exact, să le comanzi.